Ce vreți, domnul, să faci? Hai bă, te duci? Sau dă și mie asta, doar asta. Ușor, că facem pe nebun. Ba nu e nimeni acasă, nebune! Am dat ca urât. Zic că partea asta. Dar nu că cu mașinal, zice la lume să nu-l ia nimeni, să meargă pe jos. E banii la el, bă, lasă-l. Hai nu, că nu-l ia nimeni, tu stai să fii trist. Lasă-l, băi, lasă-mă că se supără, nu mai dă bani, merge. Lasă. Du-te, mă, ia joint, dă-te în pula mea. Băi, te-și ia un joint că e frig. Dă-te că-mi bag pula mea ta. Băi, un suc și un joint. De ce, băi, așa a fost vorba să-i suc și joint? Nu te-ai dus niciodată, dă-te în slobos. Băi, nu te-ai dus niciodată. Bravo, mă, tot stai mașină, tot noi, dar nu te duci să ieșit. Bă, mi-e frig. Dar nu ne-am dus noi doi, bă, pe frig. Dă-te că-mi bag pula mea ta, deschide că mi-e frig. Ce știam ca la limuzină. Băi! Unde să țin? Iartă-l ăsta, preferez să stai în frig. Băi, până acum luai un joint, băi, nebune, băi, și intrai în mașină. Hai, bă, să-mi bag pula morții tăi. Luai un joint și intrai în mașină. Ce să mă acasă? De ce suntem acasă, băi, și nesimțit? Acasă pe jos, dă-te că... Bă, dar Băi, până te duc eu acasă, acolo. Oprește-la, dă-te pula mea. zici că era de la, zici că era vedetă, băi, te zici duc că era eu la acasă, dă-te în slobos. Poponeț, oprește aia, măi, dă-te stai, mă. De ce? Până acum luați un joint, domnule, ce nu v-ați dus? Preferați să stați în frig? E Băi, clar? nesimțit ăsta de pleci cu banii? Tu vrei să pleci cu banii? Închide ușa să intri, că mi-e frig. Păi du-te, ia un joint, că până... Băi, pe atunci stai în frig. Dă-i mă la mea, mă, că acasă. Pe dau peste tine cu mașina. Ia mă măcar joint, că iau suc, cobor eu și iau suc. Deschide-mă mașina. Băi, ia Bă, măcar bă, joint. până acum te duceai, bă, dar du-te, bă, cu ăsta, bă. Ia-te Păi hai nebune. coboară, că mergem amândoi. Nu merg, bă, cu tine, bă, că nu vreau, te-am adus până aici, ăsta a dat banii, tu du-te și ia joint, du-te în pula mea. Ia ăsta suc, deci de Hai. băut, nu, stai că nici că nu... Mi-e frig să mă duc, de-aia zic, hai cu mine. Nu ți-e frig, ia, Ba, dau dar căciulă. te cal dacă te duci cu el, băi, vezi că Bă, ești mă, bulanciu, lasă-te în pula vezi că ești bulanciu. Ia ăsta, ia, Ce că nu pleci și cu bulanciu. banii și cu ăsta, ia și pune la gât. Ia, mă, că e cald, l-am ținut la căldură, ești prost. Dă, bă, Haide mă, unul cu mine, că am atâția bani, băi, ești ia. Atâția bani și e Bă, ia, mă, că n-ai un deci miliard. vedeți cu minte. cum e. Nu te omoară nimeni, bă, că n-ai un miliard, ia, dă-te în slobos. morții, mătii, hai cu mine. Ce Sau intră prost mașină. e, bă, ce mă? Băi, vorba a fost să te duci tu, de ce ești Nu, bulanciu? am fost vorba să-mi nici amândoi. Bine, mă, dă-te plecam pe morții, jos de mă. acolo și luam joint. N-ai fi Băi, vrut. deschis sau mă Băi, piși n-ai pe fi tine? vrut să mergi de acolo pe jos până aici. Ei, aici Să-mi mergi bag tu pula 3 morții, metri mă. că te-am adus până aici. Băi, nu fi nebun, nebune. Până acum, dacă te duceai și erai la căldură de mult, asta Dai nu ce știu. ți băga mea și pula morții tăi. Nu mai țipa, mă. Băi, acum nu vrei să te duci? Ce? Îți dau ție Să cheile. faci vrei vreo schemă, să dai peste Nu telefonul vreau ăsta. să mă duc, ia-ți bani. Acum nu plecă nici. Plecă pe jos. Bine că te nevoie. Dă-te, bă, că mă duc eu și eu. Ia și subă, că tot Da, plec. hai, hai noi doi, lasă. Nu merg. Dacă după aia zice că nu, după aia zice că sunt traiul ăsta. M-am gândit atâta să mă duc tot eu. De